Salutare băieți și fete și bine v-am găsit la o nouă serie și prima, bineînțeles. Vom face serie pe Minecraft în care ne vom juca Minecraft, vom încerca să supraviețuim și în același timp vom începe să dezvoltăm acest oraș pe nume Flexit. Așa se numește această lume, de fapt, nu oraș. Această lume se numește Flexity și aș vrea să țin această serie undeva la peste 5 luni și de aia v-aș recomanda și aș dori susținerea voastră prin un subscribe sau un like, bineînțeles și un comentariu. Nemai lungind acest video, hopa, ți-am lăsat niște chestii pentru început. Ok, să știi că îți mulțumesc. Ești o persoană care nu o voi uita niciodată, creatorul acestei lumi Flexity. Îți mulțumesc. Nu te voi uita niciodată. Te închizi loc. Hai să vedem. Îți bagi joc de mine? A, da? Atunci retrag tot. Îmi retrag tot. Băgam iarăși ceva în tine. Ok, în fine, nemai lungind videoclipul ăsta prost. În fine, hai să vedem că am văzut ceva. N-avem voie, dar am văzut ceva în timp ce mă respawnam. Hopa. Hopa. Vedeți că nu-i rău. Avem un portar pe jumătate și un chest aici. Hai să vedem. Wow! Chiar dacă aceste unelte o să se strice repede, mă spune pentru început, ok? Hai să luăm tot. De fapt, hai să luăm și asta. De ce nu? Nu uitați dați un like și un subscribe, vă rog eu. Înseamnă mult pentru mine. Ok, am uitat. Am uitat pe unde am fost. Stai, ce? Ok, cred că am găsit calea. Cred că m-am pierdut. Pe aici am venit, ce prost sunt. În fine. Am mai văzut și un sat. Știu multe, dacă am văzut ce vrea să fac. Să mă prefac că n-am văzut, normal că nu. Hai să vedem ce găsim în acest sătuț. Ok. Mamă, ce tare. Absolut nimic. Am găsit ceva. Opa. Ești nebun. Bă, ești nebun. Ce-am. Bine, nu-i rău, nu-i rău. Stai. A, tu ai mai multe. Ia dăm cu a. Mi s-a părut mie sau... Bro, ce e asta? Păi ești nebun. Asta e o Godzilla. Nu pot să trag în ea. Din păcate. Sau... Ei, vai de cap. Oare cu minte sau... Ia dacă dau în săptămâna asta. Opa, nu faci. Ba da. Ba da. Bă. Nu, trebuie să plec. Trebuie să plec, nu. Cred că am berit-o. Ok, o să... De fapt, nu mai vine. Ceea ce e bine, nu? Opa, ce e aici? Un câine. Îmi bag ceva în tine. Aoleu. Bro, dar toți vin pe mine. Să știți că... Opa. Ești nebun. Cum să fii așa de prost încât să nu știi să sari? Doamne ferește. Am zis că se strică. Bro, mi-a dat o floare și 4 iron. Sau cât mi-a dat, nici nu mai știu. Oricum, în fine, nu contează. Anyway. Hai să vedem ce mai găsim. La urmă, na. Trebuie să... What the fuck? Ce e aici? Bro, deci până acum n-am găsit. Opa, un chest. Bine, măi, mâncare. Chiar era.
să dau. Nu e bine să dai în pisici. Dacă nu știați, măcar acum știți. N-ai voie să dai în pisici. Pisicile sunt animalele mele preferate, adică hai să fim serioși. Poți să dai și... ce prost sunt. Nu e mai mult? Nu e. Atunci ești prost. Ei. Bro, eu credeam că trebuie să le spargi, efectiv. Aia e. Hopa, o casă în copac? Ești nebun. Nu-mi place. Dacă n-are chest, nu-mi place. Hopa. Ok, fraților. Hai că... Bă, dar nu mai găsesc nimic, efectiv. Bro, eu am stat seara. Wow, ce sat frumos. E preferatul meu. Wow. Îmi place ce sat. E cel mai tare sat ce vorbești. E așa de tare încât nu mai vrei să pleci de aici, ești nebun. Dacă ar fi, dar de ori am zis. Bro, deci nu mai găsesc nimic, absolut nimic. Așa că am căutat aici, ok. Ăsta, să nu-mi zici că e un porc, nu înseamnă deloc. Scuze, dacă e un porc normal sau... Eu n-am mai jucat Minecraft efectiv de... Cred că de un an sau ceva genul, deci nu mai știu absolut nimic. Sper să fie la fel. Hopa, am mai găsit niște... Oh, da. Oh, da. Ce s-a băgat? Vorbești din păcate. Ok. Nu. Păcate nu. Opa. Doamne, doar pâine. Ce pana mea aveți cu cartofii? Explicați-mi și mie, ca să înțeleg. Zici că, nu știu, ok. Hai să căutăm acum... Hai să tăiăm un copac. Pentru a ne face unelte. De fapt, nu mai fac. Îmi iau doar așa lemn. Ca să găsim până la urmă ceva iron. Ne facem o armură mai întâi. Asta vreau să fac mai întâi, să fac o armură, arme, plouă. Și după îmi fac o casă. Nici nu știu unde, dar na, o să găsim noi. O regulă e să tai tot copacul, dar eu nu ajung, ok? Deci nu-i vina mea. Regula asta nu se aplică la mine. Ok, hai să... De fapt, hai să tai cu... Ăsta nu tai cu... Hai să facem magie. Să nu mai plouă și să fie mai... 3, 2, 1. Nu mai tare. Ce magie tare. Am făcut o magie. Sunt magician dacă nu știați. Uite cât de repede, efectiv, tai. Ok, dacă tai așa, ești nebun. Păi, poți să ajung în America. Da. Se termină repede, gen. Vai de... capul meu. Bro. Unde sunt? Ajutor. Vai de capul meu. Ok, plec de aici. Doamne, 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 doamne. Mam. Pur și simplu facem... What the fuck? Cum adică ce-i bețele astea? Ok. Astea sunt niște bețe, ok, acum știu. Mai am? Se pare că nu, din păcate, asta e.
Nu pot să pun mâna dreaptă, de ce? Bine. O să... Bă, dar n-am... Vai de capul meu. Deci, fiți atenți, trebuie să-mi fac un crafting table. Și după... Trebuie să-mi fac o sabie. Ok? Bine. Nu știu. O sabie... Normal. What the fuck? Bro. Vedeți, fac mai întâi asta. Și asta. Ce e asta, bro? Vă rog să-mi 2 atac damage. Și sabia asta are 6. Nu e bună de nimic însă. Ok. Ok. Nu înțeleg nimic, dar în fine. Ok, să ieșim de aici totuși. What the fuck, bro? Hai să mai luăm iron, că vom avea nevoie foarte mult. Oi, băga mi-aș. Nu mai pot. Vai, ce m-a speriat. Era să tip, da. Îi trezem pe ei mei. Ok, hai să vedem ce e aici. What the fuck, bro? E un cave sau cum se numește, nu mai știu. Scuzați, dar chiar mai știu. Sincer, n-am mai jucat de mult Minecraft. Scrieți în comentarii chestii, nu știu, noi de pe Minecraft care s-ar putea să nu le știu. Aș aprecia foarte mult. Ok, hai să facem... Ok. Băi, ești nebun. Oh my god. Băi, ești... Bă, ce să fac, bro? Nici nu mai știu să ies de aici, efectiv. Ok, deci până acum am astea, ok? Ok. Ok, cam atât a fost și videoclipul acesta. Hai să facem 10 like-uri pentru partea a doua și aș aprecia și un subscribe din partea ta. Eu am fost Madalin. Pa, pa!